clar a fost un șoc pentru toată lumea amerindienilor din zona Columbia, Midwest, Florida, mergând până în Patagonia, venirea acestor conquistadori, acestor europeni dornici de cucerire. E ușor de înțeles ce au putut să facă pe continentul american, care încă nu descoperise metalele. Băieții ăia încă foloseau lemn și piatră pentru armele lor, nu știau ce e roata, deci mult succes să te deplasezi cu viteză, nu aveau câini în afară de Chihuahua, deci câinii de atac, de luptă ai spaniolilor au fost niște demoni pentru populațiile amerindiene, n-aveau cai și au crezut cu tărie că spaniolii călare sunt niște ființe mitice, ne dându-se seama că sunt două ființe, una peste cealaltă. Nu mai spun ce efect a produs asupra lor praful de pușcă, prezent în arhebuzele și tunurile spaniole, care pur și simplu le păreau o pedeapsă a zeilor.